prietenii, aș dori să vă urez un an nou plin de speranță, bucurii și mai presus de toate pace. Noul an poate fi un moment al schimbării și al renașterii. Să luăm această ocazie pentru a ne concentra asupra valorilor care ne unesc. Să fim mai toleranți și mai înțelegători unei cu alții, să încurajăm dialogul și să căutăm soluții pașnice mereu. Să avem încredere că putem construi un an viitor mai luminos, în care toți oamenii să trăiască în armonie și inteligere. La mulți ani!